paradisul lui Adam. De sub palmier și-a ridicat privirea în sus și în jos, întâiul om, Adam, să vadă cum se alcătuiește firea de la furnică la hipopotam. Și rând pe rând prin fața lui trecură tot ce e viu, tot ce se mișcă în lume, cum scrie în cartea întâie din Scriptură, Adam trebuia să le pună nume. Și în zbor răzleți veniră liliecii ca un vârtej de vânt de Neandertal, de zburătoare norul întregii specii, prin fața lui trecură ca un val. Și pe frunziș cu toate se opriră din stol în stol pe ramuri de palmier, privighetoarea și frumoasa liră considerată pasăre din cer. Și întregul codru și pădurea întreagă în armonia friamătului lin, părea pe veci pădurea fermecată de cântece și bucurii din plin. Apoi, prin fața lui Adam trecură viețuitoare cu aspect ciudat, dar fiecare mândre la făptură și leul mândru ca un împărat. Și vulpea a ieșit din vizuină, însă cu minte ca un porumbel, iar lupul, sobru, privea tot înainte, habar n-avea că mielul lângă el. Iar în galop venirea armăsarii cu nechezări ca prinții la război, și în urma lor girafele, măgarii, și în urma lor cirezile de boi, și elefanții și cămile în turme, și rinocerii și bizoni malgași, iar azorică le călca pe urme, însă cu minte ca un iepuraș. Și atâtea alte dragi viețuitoare pe care Domnul le-a creat din lut. Venirea apoi mulțimi de târătoare cu șarpele în frunte de temut, păreau că merg cu toate la defilare, cu capul sus, subțire șuierând, reptile mari și mici, otrăvitoare, în străveziu și galben strălucind. Pe atunci trăia și șarpele balaur, înaripat ca cele zburătoare, purtând pe cap sclipirile de aur, cel mai șiret dintre viețuitoare. Și atunci Adam privi direct în frunte la zburătorul, pe temătoarea ființă, fără a ști că mai târziu pe munte Iisus îl va zdrobi prin suferință. Așa au fost și nu domesticite, ci fiecare după soi create. Avem dovezi în lume atâtea vite, ce adevărul acesta ne-l arată. Încearcă numai de ți-agață plugul în urma unor zimbri, dacă vor, și vei vedea cum ți se rupe jugul și vei rămâne singur pe ogor. Chiar dacă fiara e domesticită, tot puiul ei sălbatic se ivește, când speța creațiunii e îngrădită și această lege, iată, dăinuiește. Privește cloșca, care plânge afară că puii ei sălbatici au zburat. De dorul lor, chiar dacă ar fi să moară, nu-i mai întoarce niciodată în sat. Și cei domestic nu e întâmplare, în mod special stăpânul le-a creat. Și această lege este uimitoare, ce până azi în lume s-a păstrat. De nu era cămila cocoșată, ce te făceai, sărmane african? Prin arșița toridă niciodată n-ai fi ajuns la oaza din liman. Și de erau cu toate în pădure, și vacile și oile din sat, n-ar fi lactate proaspete augure și pregătite gata de mâncat. Și ce-ar fi fost, mă întreb, cu agricultura, de n-ar fi calul, bivolul sau boul? Ce gust ar mai avea prăjitura, de n-ar fi întâi găina, apoi oul? De nu era pisica lângă casă și câinele pe hoț ca să-l alunge, prăpăd ar face șoareci pe masă și niciodată nu-i puteai ajunge. Dar ce-i mai trist e că orice făptură nu-și mai păstrează starea de atunci. Cel mai căzut ia omului statură, ce-și blastămă chiar sfintele porunci. Dar ochiul care vede și înțelege, privește bine, bine cumpănește, și cartea sfântă pentru el alege și dicțiunea ei o folosește. Și acest secret e unic prin credință în mântuirea dată de Iisus. Poți deveni o nouă ființă în paradisul viitor de sus. Și vei vedea acolo sus cum zboară cu șase aripi serafim cerești și sfinți cerești cum cântă la vioară și zeci de mii de coruri îngerești. Acolo sus va fi și porumbelul cu aripi de aur, veșnic dirijor, iar împărat la toate va fi mielul. La marea turmă el va fi păstor. Iar tu, îmbătat de dragoste și pace, vei spune ca Adam, ce fericit,
când vei vedea cum slava se desface și se întinde ca un dulce vis, ți se va spune toate sale tale și zori și stele, fii moștenitor, dar uită totul din adânca vale, care va arde în veci ca un cuptor. Și cine vrea poate oricând să vadă cum arde iadul ca un foc aprins. Acolo e și pasărea de pradă și răul mare, diavolul învins. Acolo sunt numai păsări răpitoare, ce împărăție groaznică de chin, că sufletele ce n-au fost iertate, viau din amarul astrului pelin. O, tu pământ, materie ciudată, ce-ai frământat al lumii plămădeală și prin scânteie binecuvântată, ai dat vieții forma ei reală. Din tine Domnul și-a născut războinici și slujitori în forme diferite, de la bărbații cei viteji destoinici până la corbul care îl trimite. Din tine Domnul își născuse fiii ce strălucesc în gloria măririi. Tu, praf de lut, materia pustiei, ești mai frumos ca orizontul zării. Voi, păsărele cu a voastre pliscuri, lăudați pe Domnul Sfânt, pe Creatorul, din voi adânci și până sus pe piscuri, cântați și voi să cânte și poporul. Ce paradis, dar vai, e ruinare, căci bombele stau camuflate în apă, sărmanul pește din ocean și mare, de această plagă oare cine îl scapă? Ce paradis, dar iată-l, se desface și se aprinde ca un corp ceresc, zadarnic strigă unii după pace, când după stâncă armele lucesc. Și iată-ne pe treapta de cădere, mai e puțin și harul a zburat, cum vor urla toți leii de durere când leul mare va fi dezlegat? Tu, porumbiță care stai pe stâncă, acolo în vale lângă vizuini, trezește-te din groapa cea adâncă, că sus pe boltă se zăresc lumini. Nu mai e mult și mirele apare, luceafărul iubirilor divine. Treziți-vă din somn, fecioare, priviți în sus, spre înaltele coline. Amin.